Asta așa de bucuros, de la ora 21 și 10 minute. O să vă spun o veste. Să vă spun. Ați un pic. O să dau asta așa cu parcurs. E chiar tare nivelul, e chiar easy. Chiar tare. Nu o să vă spun eu secretul meu. Nu? Dar sunt bucuros. Mamă. De rupe pământul. Stai că-s muiere, mă, că Beatrice. Am uitat. Oh, deja am pierdut. Stai să-mi activez elasticul, am uitat. Îmi bag elasticul. Bă, tocmai ce am vorbit cu Adinuț. Oleleu. Tocmai ce am vorbit cu Adinuțul meu. Cel mai bun prieten de la școală. Mi-a dat Instagram-ul lui, Facebook-ul, numărul. Mamă, e tare chiar să ai prieteni. Aici la școală. A început școala. Eu mă temeam că începe școala, că ăstea că te judică, că ești de altă culoare sau ce. Nu, e altfel acum, pe bune vă zic. E altfel aici. Chiar mai tare. Ai prieteni mulți. Nu te asta... Mamă, sau multă gălăgie. Nu te judecă cum ești. Sau dacă ești țigan sau... Astea. Uite, mâine e ziua lui mama. Mâine am să fac și un episod cu ziua lui mama. Mâine vin colegii mei. Mâine. Și Adinuțul meu îi aduce asta, ciocolată. Îi aduce lui mama. Și David. Dar stai că și pe mine mă cheamă David. Na. Suntem doi de David. Și asta. Mâine aduce cutie de pizza David. Ziua lui mama. Mâine împlinește 30 de ani. Mâine. Și să vă văd cu like-urile și cu subscribe-urile. Shit. Cred că ăia m-au trecut. M-am chinuit tare mult să fac acest episod Doamne, acest episod de cont de Roblox. M-am chinuit foarte, dar foarte tare. Am vreo 2 săptămâni de când mă chinui să-mi fac contul. Nu știu așa, eu nu mă împac cu engleză așa de bine. Na. Oh, shit. Păi eu vorbesc în engleză, dar... Na, știu ce înseamnă. Oh, shit. Oh, stai, să nu spunem înjurături. Frumos. Iată. Oh, shit. Here we go again. Care se uită la animațiile Naruto, Sharingan, Castananiu, Nuni. Să dea un like, un subscribe și mamă de luțele meu. Bă, dar de ce am caracterul ăsta de muiere? Beatrice, de ce? De ce Beatrice? Când o să mai fac un episod, o să mă dau pe băiat. Nu mai vreau muiere, gata, muiere. Până la urmă o să vă spun de ce sunt... Uite, după aia s-au apucat-o papă scris. Ioi, Dumnezeule! Adinuțul vine. Ce mai zice de mine? Nimic. Nu zic nimica de tine. Nebună asta după Adinuț. Nebună după Adinuț. Să nu știe. Nu spune. Hai că vă spun. Am o prietenă. Ioi. Că face o altă prietenă de-a lui Beatrice să facă provocare că avea un stilou chiar frumos și să mă pupe pe obraz. Bă, chiar i-a plăcut să mă pupe pe obraz. Deci că a fost frumos. Și astăzi când s-a dus Beatrice cu prietena mea, au vorbit o jumătate de oră până ce am venit noi după el, că noi nu știam unde era. Doamne,
nu știam unde erau ele. Așa. După aia, după ce ajungem în stație, totul bine și frumos. Au, David. După aia stăm de vorbă noi cu niște oameni. Și nu am băgat în seamă. După aia strâng, Beatrice nu mă băga în seamă. Că mi-a spus tocmai de ce nu mă băga în seamă, fiindcă ea vorbea numai despre mine, că nu știu ce. Na, eu am avut mai multe prietene. Asta chiar e frumoasă prietenoasă mea. Bă, Adinițe, să mor eu că nu, bă, cred că o să vadă și Adinuț videoclipul ăsta, să mor eu, Adinuț, că dacă ai făcut la 5 ani cu ea, eu nu, dacă zice, da, că ai făcut cu ea la 5 ani, bă, te ia șuturi, bă. Bă, Adinuțe, bă, numai din cauza ta că sunt cu tine, mă, nu mai vorbesc de tine. Na, ești cel mai bun prieten, cred că o râs de mine. Dar îți dai seama că cred că o râs de mine, că na, la vârsta de 5 ani. Mamă, să intrați la el pe Insta, să-l urmăriți, Adinuț. Doamne. Adelin Iortaghe. 5205. Așa. 5205. Mamă. El e numai cu Free Fire-ul și a decis să-și instaleze ca să jucăm ca braderii. Nu mai sunt așa de, adică când începea școala, ziceam că aud de drag. Și acum e altfel. Acum când aud de școală, zic aleluia! Am prieteni cei mai buni. Bă, și din prima zi de la școală am și o muiere. Adică nu că fac prostii, că fac așa mari. Suntem doar prieteni. Nu că doar prieteni, dar mai special. Dacă știi ce spun. Oh, shit, vreau să sar. Bradere meleu. Am ajuns? Among Us. Oh, shit! Amugus. Ia. Amugus. Mere. Bă, cred că am dat pe Amugus. Bă, ce mare. Mi-a dat sped! Bă! Am trecut sau ce de la capăt? Mamă, dar ce sped! Wow, aici sunt player! What the? Ați văzut? La un milimetru! Era să cad! Shit, dar nu-mi place. Nu prea îmi place studiul ăsta. Nu prea place speed-ul ăsta și face și figuri. Cam atât a fost cu acest episod, prietenii mei. Adinuțe, te omor dacă vezi acest video. La revedere, like, subscribe.